Salutare toată lumea, numele meu este Denis, iar astăzi am pregătit ceva mai special. Astăzi facem top 5 jocurile mele preferate, de fapt top 10 jocurile mele preferate și de pe calculator și de pe telefon. Să începem. Locul 10 este obținut de Agario. De ce este pe locul 10 la mine? E bine, pentru că, în primul rând, grafica e faină, totul e fain. Dacă știi jocul, trebuie să nu iei celule și alte chestii. Dar de ce nu-mi place mie? Bine, nu ai chat și foarte greu să joci, pentru că e foarte greu să te faci mare, pentru că nu-i ca Mitosis, când de acolo ușor ca să te spargi în virus, să iei masă. E foarte greu și de aia nu-mi place mie. Dar în rest, totul, n-ai ce să negi, totul este foarte frumos în acest joc, adică trebuie doar să strângi celule și să te faci mare. Și că odată am făcut 5.000 scor sau 6.000 și eram pe calculator. Deci pe telefon am făcut odată 100.000. Da, ați auzit. Da, să trecem la jocul următor. Locul 9 este obținut de Outlast, pentru că acest joc te sperie foarte mult și este un joc horror, este foarte șmecher și povestea este super marfă, adică povestea este super tare, adică dacă vă uitați la poveste, este dacă jucați Whistleblower, nu cred că unii au jucat Whistleblower, dar normal, în Whistleblower este altul și Fantoma Billy este de fapt tipul care a murit, care a fost împușcat, s-a transformat și după aia i-a furat mașina la cel care este Billy și a mers acasă. Bun. Locul 8. Bun. Locul 8 este FIFA 16. Este un joc de fotbal englez, că le știți, nu trebuie să mai zic alte chestii, pe PS4, pe telefon, pe calculator. Să trecem la locul 7. Locul 7 este obținut de Dead Space. În acest joc există mai multe Dead Space-uri, logic. În acest joc ești în spațiu și trebuie să te lupți cu anumite creaturi. Este un joc practic cu zombie, dacă mă gândesc mai bine. Și da, locul 6 este obținut de Mitosis. Mitosis, dacă nu știți, este ca Agario și poți să-ți pui poză, poți să faci webcam, tot pentru filmări și da. Este un joculeț ca Agario, îl recomand mie, îmi place, adică chiar îmi place. Atâta. Problema este că l-am pus pe locul 5, puteam să pun pe locul 4, dar nu, pentru că are lag, ceva lag. Și asta mă deranjează pe mine 100%, dar totuși merită locul 5. Dacă n-ar fi lag-ul ăla, ar fi chiar de nota 10. Da, îi dau 50. Da. Locul 5, dacă nu mă înșel, este obținut de Call of Duty. Call of Duty este o serie, este un joc foarte fain, adică pentru mine chiar mi-a plăcut. Există Call of Duty 1, Call of Duty 2, Call of Duty nu știu cum, Call of Duty 4, parcă și mai era încă unul, dar nu știu cum se numește. Oricum, ultimul e cel mai fain și da, să trecem la locul 4, nu? Locul 4 este obținut de Shadow Fight 2, pentru că aici trebuie să te bați pur și simplu cu niște boți și trebuie să câștigi toate meciurile și când gați, nu știu ce se întâmplă pentru că eu n-am gătat jocul, dar am făcut așa. L-am văzut pe Nix sau Lynx
Și pe ăla bucătarul, nu știu ce le vrei, am uitat. Mă rog. Bun, locul 3. Jocul Standoff este pe locul... Standoff este pe locul 3 sau era 2? Cred că pe locul 2. Pentru că, sau locul 3, pentru că acesta este un joc ca Counter-Strike, cum am ce să vă spun, că unii știu Counter-Strike ce e ăla și da, nu băgați în seamă celelalte poze. Locul 2 este obținut de GTA 5. Pentru acesta ai o poveste foarte frumoasă în acest joc și la sfârșit trebuie să alegi pe cine omor, pe Trevor sau pe Michael. Eu v-aș sugera să alegeți Joe ca să nu-i omorâți pe niciunul dintre ei, pentru că mă gândesc că nu vreți să îi omorâți. Acum fiecare cu dorința sa. Și locul 1 poate să vă miră pe toți, care îi imediat le are și pe ăla. Poate unii o să se mire, dar jocul meu favorit dintre toate jocurile este CS 1.6. Pentru că în acest joc poți să joci multiplayer și foarte awesome. Poți să joci în lame, în chestii, în free respawn și foarte șmecher și da. Da, i-am dat locul 1 pentru că este foarte șmecher, foarte șmecher. Și da. Deci cam atât, dragilor, cam atât acest top 10 jocurile mele favorite. Și da, eu am fost Nicolae, ne auzim data viitoare, pa, pa!